Studiu îngrijorător. Potrivit organizației Salvați Copiii, mai mult de o treime dintre familiile vulnerabile au avut dificultăți în a cumpăra hrana copiilor pe perioada stării de urgență. Ba mai mult, 23% dintre aceștia nu au avut acces la medicamente. Și educația a avut de suferit pe perioada stării de urgență. 40% din familiile care au participat la studiul făcut de organizația Salvați Copiii au declarat că tinerii elevi nu au beneficiat de educație online. Din datele strânse de organizație, se pare că aproximativ 400.000 de copii din țară ar fi în aceeași situație. Cei care sunt aflați în risc de sărăcie sau excluziune socială nu au putut participa la orele ținute în mediul online. Ancheta sociologică mai arată că din cei 891 de copii care au participat la studiu, 10% nu au acces la internet, în timp ce 541 abia au internet pe telefoanele mobile, adică un procent puțin peste 60. Studiul a avut loc anul acesta în perioada 22-25 aprilie pe un eșantion de 513 familii, dintre care 99% au cel puțin un copil înscris la școală.